Începem o nouă ediție a poveștilor de succes cu amicii noștri de la Asist. Salut! Salut, Steve! Astăzi vorbim cu Gabriel Tironeac. Vrem să aflăm mai multe despre ce înseamnă viața de game developer. Povestește-ne puțin despre tine. Am făcut liceu la Petru Rareș, profilul german informatică, apoi la facultate, desigur, am continuat tot pe partea de informatică la FIESC, secția de calculatoare, și mi-am dat seama că pasiunea mea este grafica 3D și care s-a îmbinat foarte bine cu a doua mea pasiune, informatica. Aha, informatică, grafică 3D, ok, și cum ai ajuns la jocuri? Am ajuns relativ natural din punctul meu de vedere, pentru că la început am început doar să modelez, Da. și am realizat că am nevoie mai mult decât să lucrez 20 de ore pe un model care să fie static. Și mi-am dat seama că ar fi mai interesant să pot programa, să pot controla respectivul caracter sau obiectul 3D și, desigur, în momentul ăla am realizat, ok, am nevoie și de programare și game development-ul era ramura IT care suna perfect pentru mine. Cum este viața de om care face jocuri? Toată lumea vrea să joace jocuri, poate nu toată lumea vrea să le facă. Cum este? Dezvoltarea de jocuri este puțin diferită față de alte aplicații software. În general, la o aplicație software este foarte clar ce dorește clientul și ce trebuie să furnizeze aplicația respectivă. În cazul nostru, la jocuri, noi dorim, prin programare și prin grafică, să generăm sentimente pentru utilizatori. Senzații, emoții. Și aici nu există o rețetă clară, nu există un mod în care putem fi siguri 100% că aplicația noastră va primi feedback-ul dorit. Știu câteva lucruri despre un joc, marca Asist. Știu că ați muncit mult la el, știu că tu ai fost personajul care a coordonat mișcarea echipei din spatele jocului respectiv. Spune-mi câteva despre... Da, jocul respectiv a început, din punctul meu de vedere, într-un mod tipic Asist Software. A pornit de la un coleg care a venit în internship și a avut-o ca temă pentru internship să dezvolte, să zicem, un proof of concept pentru un joc. Și el este foarte pasionat și ne-a plăcut foarte mult ideea lui și am realizat că dorim să dezvoltăm mai departe jocul. Și de la un proiect, să zicem, personal, a devenit proiectul Asistului. Desigur, am învățat foarte mult în cadrul acelui proiect, în special cum să lucrăm în echipă. Având în vedere că a fost primul joc dezvoltat in-house, noi ar trebui să fim, pe de-o parte, și clienții și dezvoltatorii. Și a fost puțin greu pentru noi să ne împărțim și să fim echilibrați din punctul de vedere. Cum vezi partea aceasta? Cât de complicat este? Ce challenge-uri ai avut în timpul dezvoltării proiectelor? Ce ar fi de notat? Cred că un aspect care trebuie luat în vedere că genul acesta de software development implică un spectru foarte larg de cunoștințe. În cazul meu, eu am început doar cu modelare 3D și, desigur, programare, însă am realizat foarte repede că am nevoie să învăț și am studiat anatomie umană pentru a face caractere. Apoi, în momentul în care am trecut să creez animații, mi-am dat seama că trebuie să înțeleg biomecanica din spate, cum se mișcă de fapt oasele și cum îi... După aceea am realizat că trebuie să învăț puțin un material, cum se comportă la lumină diferite, proprietățile fizice, și toate astea tot aduc bagaje noi și pe de o parte este și dificil, dar e și foarte frumos. Cum este alcătuită o echipă de gaming? Din ce tipuri de oameni? O echipă de gaming, în special, e alcătuită din oameni pasionați în ceea ce fac și datorită aspectului
mai neortodox a acestui tip de software development, variază foarte mult oamenii. Cu alte cuvinte, am persoane cu background uman, artiști, graficieni care au făcut facultate, liceu de arte, în același timp și ingineri, programatori ca și mine. Adică o gamă largă. Foarte largă. Și în același timp fiecare dintre ei au și, să zicem, cu ghilimele de rigoare, abilități speciale. Unii sunt foarte buni la partea de editare de sunet, de video, chiar dacă ei, de exemplu, doar programează. Și aspectul ăsta e foarte interesant că și important, presupun. e critic și creează așa un ansamblu de omuleți care fiecare știe mai multe să facă. La capitolul proiecte personale, cu ce te mai ocupi, să spunem așa, în timpul liber? Timpul liber încerc să-l împart și pe el la rândul lui în două. Pe de o parte, cât mai mult sport, indiferent, tenis, fotbal, cu bicicleta, având în vedere clubul de la Assist, pentru că sunt conștient că după 8-9 ore la birou este obligatoriu să faci o leacă de mișcare. Încerc să fac puțină cercetare pe domeniul meu. Cu alte cuvinte, mereu văd ce este nou pe piață, ce tehnologii, ce fac titanii din domeniu și mai lucrez și acasă, de fapt, asta e adevărul. Lucrez și acasă, dar nu în cadrul proiectului la serviciu, ci proiecte personale care sunt conștient că o să aduc un plus de valoare la viitoare. Nu, pentru mine grafica 3D nu se rezumă doar la jocuri. Mie îmi place chiar de la modele, poate militare, animații, orice. Mie îmi place să am un spectru cât mai larg. Jocurile sunt doar o parte din să zicem, din pasiunea mea și în listă. Ce ingrediente trebuie să aibă un joc de succes? Sincer, încă n-am aflat care este rețeta secretă pentru un joc de succes. Fapt care este demonstrat și în industria jocurilor. Sunt joculețe care s-au dezvoltat într-un 3, 4, 5 zile pe mobile și au avut milioane de download-uri și în același timp jocuri AAA cu buget de milioane de dolari care nu au avut același succes. Însă un numitor comun este aspectul de a te lega de ce dorește utilizatorul. Pentru că orice gamer el vrea să iasă din viața reală, să aibă propria lui poveste. Și aici vine munca titanică, cum să reușești să muți jucătorul în universul tău. Cât de importantă este povestea pentru un joc? Tocmai ai spus că până la urmă trebuie să bagi gamerul, jucătorul într-o altă poveste, într-o altă viață. Povestea este foarte importantă, dar nu la modul în care poate o percepem noi, în sensul de a jocul să fie o carte de 200 de pagini în care nu e o carte de Tolkien. Rețeta este dacă reușești să introduci jucătorul în universul tău astfel încât el să scrie propria poveste, el să fie caracterul principal și tu doar să-i dai, să zicem, un cuprins și el să imagineze tot ce se întâmplă. Desigur, asta e la nivel abstract, dar cam aici este complexitatea și jocul de succes asta reușesc. Să te pun acolo în care, pentru că ca jucător, noi când jucăm un joc, da, indiferent că e single player sau multiplayer, noi cu ce rămânem? Cu poveștile. Când terminăm jocul și mergem la un coleg, zicem, uite ce am făcut eu în jocul ăsta, uite ce bun am fost, nu știu, la un joc chiar și la un joc de fotbal. Și jocurile și șahul și fotbalul. Frumusețea e povestea de după, că i-am dat șahmat din 10 mutări. Exact astea dorim și în cadrul jocurilor pe calculator. Să putem da oportunitatea jucătorului să aibă poveștile astea de zis mai departe. Dacă ar fi acum, bazându-te pe experiența ce ai acumulat-o, să dai niște sfaturi studenților, celor care sunt la început, ce le-ai recomanda? Ce să facă, la ce să fie atenți? În primul rând, dacă au o pasiune, să lupte pentru ea. Ei trebuie să înțeleagă că eșecul e prețul care îl plătim ca să fim mai buni în orice facem.
și desigur să înțeleagă că facultatea e ca un guideline pentru ei. Ei singuri trebuie să extragă informații din exterior, să învețe și în primul rând să lucreze în echipă. Cred că nici nu concep eu să pot face genul ăsta de software development fără o echipă. Este imposibil. Chiar dacă ai avea cunoștințele necesare, de la programare până la animații, ziua tot 24 de ore are pentru toată lumea și e important să înveți să lucrezi în echipă. Ne aflăm într-o lume în care totul se află într-o continuă schimbare. În ce direcție crezi că va ajunge piața jocurilor? Jocurile, în general, unde se vor duce? În momentul de față, industria jocurilor este, cred că, una dintre cele mai înfloritoare ramuri a IT-ului. Însă există niște modificări majore care au avut loc în ultimii ani în modul în care sunt prezentate jocurilor clienților. Până acum, jocurile erau aplicații software standalone, plăteai un preț fix care era în funcție de complexitatea jocului și aveai tot contentul acolo. În momentul de față, trendul este ca jocul să devină servicii live. Cu alte cuvinte, tu plătești o sumă, iar apoi se adaugă content, fie pe bază de abonament, fie se adaugă content pe o perioadă de ani, la care tu trebuie să plătești o anumită sumă, pentru o anumită package-uri. Pe de o parte, beneficiile sunt că promovezi și ajuți dezvoltatorii să creeze în continuare, însă partea negativă că foarte multe companii mari folosesc abordarea asta de servicii ca să tai din aplicația de bază. Și pur și simplu au un joc, să zicem, cu o durată de 20 de ore și îl tai pe bucăți și îl servește și nu este segmentează și oferă doar ceea ce se plătește într-o perioadă de timp. Și aici există anumite, zicem, lupte între consumatori și dezvoltatorii de aplicații software. Iar un alt aspect e că jocurile devin o parte din modul în care se învață. E conceptul de gamification. Se încearcă, chiar de la nivel de copii de liceu până la facultate, să introducă jocurile ca un mod de a învăța. Și asta, din punctul meu de vedere, este un aspect pozitiv, pentru că altfel, zicem, când înveți medicină citind o carte, altfel când ai o aplicație 3D, care este, de fapt deja nu mai este un joc, este mai mult decât un joc, în care poți să studiezi anatomia, să faci anumite experimente, etc. Și aici văd un potențial foarte mare de creștere în jocurile acestea cu caracter educativ. De tip simulare. Exact, simulatoare. Ok, super, tot ceea ce am aflat de la tine. Îți mulțumesc mult de tot pentru toate informațiile. Sunt sigur că cei care vor urmări acest interviu vor fi fascinați. Îi așteptăm. Okay. Mulțumesc frumos.